însă revenirea în Indonezia după un sfert de veac de pauză. Iată, 20 de tururi, 1-1 în condiții teribile, cel puțin la startul acestui Grand Prix. Unul în care Miguel Oliveira a țâșnit din linia a treia pentru a se instala pe 2 în spatele lui Fabio Quartararo, însă Quartararo nu a rezistat prea mult acolo, nici Oliveira, devansat imediat de Jack Miller. S-au jenat Zarco și Alex Rins, în timp ce Miguel Oliveira nu a stat la discuții și trecea de Fabio Quartararo pentru a se instala la conducere. Nu pentru multă vreme, Jack Miller și-a arătat colții și prelua, e drept, pentru doar vreo 2-3 tururi conducerea acestei curse, după care uriașă emoție pentru Jorge Martin. La ieșirea din ultimul viraj a fost un prim avertisment. În față, Oliveira l-a studiat pe Jack Miller și apoi l-a depășit pe urcarea spre virajul 13. Primul abandon dintre cele două consemnate aparține lui Andrea Dovizioso, problemă de natură mecanică, și apoi acel avertisment inițial pentru Jorge Martin a fost urmat de această căzătură la intrarea în primul viraj. A scăpat ieftin și Pol Espargaro. După această emoție, Pol Espargaro strânge 4 puncte bune și acelea. La ce weekend de coșmar a avut Honda. Și apoi s-a trezit Joan Zarco din spatele. A dat peste un Jack Miller supărător, sâcâitor, cel care l-a bușonat și a permis lui Fabio Quartararo să recupereze un deficit de 2 secunde pe care l-avea față de piloții Ducati. Iată-l pe Quartararo apropiindu-se în acel moment, după această tentativă eșuată a lui Joan Zarco, și apoi a fost rândul campionului mondial să treacă la atac. Unul fără menajamente în fața compatriotului său, Quartararo era pe 3 și apoi cu risc asumat la trecerea peste acea baltă, ca pe poziția secundă în fața lui Jack Miller. De aici o singură schimbare în avamposturi, și anume Zarco a trecut în fine de Jack Miller. În schimb, Miguel Oliveira a confirmat cursa perfectă de depășire, de gestiune, o cursă cerebrală și o victorie pe măsură pentru portughezul de la KTM. Prieteni, a fost o plăcere să vă avem alături. Bogdan Vrăjitorul Și Alexandru Cocu și-au rămas bun. Ne revedem tot aici pe canalele Lux Sport în 2 săptămâni. De acum încolo